Și astăzi avem unboxing-ul pregătit pentru abonați. Sperăm să ne pice. Nu te cred, fraților. Nu te cred. Fraților. Nu. Nu-i posibil. Bă! Dacă din Megabox-ul mimetic, eu sunt foarte mulțumit. Bun, și mai avem un... Bun, și cam atâta. Bun, și cam atât a fost cu acest episod cu acest unboxing. Dacă mai vreți să fac unboxing-uri, scrieți-mi în comentarii. Pa, pa!